Un bărbat din județul Prahova s-a dat drept polițist la DICOT și pretindea sume de bani pentru a anula amenziile date de ANAF. Polițiștii l-au prins în flagrant pe acesta când cerea 300 de lei unei femei pentru a o scăpa de amenziile primite de la fisc. Năravul acesta nu este unul nou și el a îmbrăcat mai multe forme de-a lungul timpului. Să rămână, părinte. Ia. Un moment, pleacă, taică, du-te, mă, stai jos, copila mea. Spune cu ce-ai greșit, ce-ai pe suflet. Dar mai repede că mai așteaptă și alți păcătoși. Să mulți păcătoși de când cu primăvara asta. Eu n-am greșit cum crezi dumneata, părinte. Eu nu greșesc așa. Am găsit un portofel cu bani și m-am gândit ce să fac. Să caut pe gubașul, să-l dau. L-am adus aici, la mănăstire. Portofel cu bani? Cu ce sumă? 500 de lei. 200 am cheltuit, iar restul am adus ființei voastre. Și mai ai 300. Bine, lasă-i la mine. Am să-ți dau iertarea păcatelor de care ai nevoie. Ce credeți, părinte? Mă iartă Dumnezeu? Da, te iart. Du-te, păpușe. La revedere, păpușe. Pa!